cred că se simte foarte bine pe locul din dreapta, locul patriotului. Ar fi fost interesant să vedem și pe Manu urcându-se pe motocicletă în spatele lui Kevin. Manu, vină încoace! Avem o surpriză specială pentru Manu Mihalache în această seară. Mama, avionul! Mamă, ceva teori de... Manu răcește mașina acum, merită aplauzele voastre. Manu, vină lângă mine! Vină lângă mine! Nu glumesc! Nu glumesc! Vină lângă mine! Vină lângă mine! Și eu, fii atent! Fraților, un moment special! Manu, fii atent aici, nici nu știe ce-l așteaptă, fraților, uitați-vă la fața lui! În urmă, cu ceva timp, o persoană specială a primit multă dragoste de la el. A primit! În această seară, A primit! live, cineva vrea să spună că ești cel mai bun suflet din lume, că te iubește la nebunie, o face orice pentru tine și o să stea lângă tine până când o să moară. Cine e? Mitsubishi! Bineînțeles, soția mea, Linda. Uitați-vă la ea cât de emoționată e! Cel mai mare! Te iubesc din lumea asta! Te iubesc, te iubesc.